Полиция, на паре. На человека. Задерживайте в, в чёрной. Что Че ты стоишь? Полиция, вон они. Вон они. partidului Casa noastră Moldova spun că aseară, în jurul orei 21, au mers să protesteze lângă casa lui Vlad Plahotniuc. Ei au încercat să instaleze corturi, însă câțiva agenți de pază i-au împiedicat. Imediat la fața locului a sosit și poliția. Pritele s-au încins în momentul când mai mulți jurnaliști au venit să filmeze evenimentul. Potrivit protestatarilor, oamenii legii nu au făcut nimic pentru ca încăierarea să fie evitată. Deci, nu, pentru ce îl provoci? Eu, dar... Nu-i nu-i Mergeți înapoi, vă rog, frumos, unde acolo în Protestatarii și-au instalat totuși seară câteva corturi lângă casa democratului Vlad Plahotniuc. Odată ce s-a simțit atacat, a făcut uz de acești paramilitari pe care ține plătiți și bine hrăniți sub conducerea argusului care îi aparține lui Plahotniuc. I-a făcut posibil acestui monstru să atace oamenii doar pentru faptul că i-au încălcat comoditatea. Astăzi, liderii partidului Casa noastră Moldova au organizat o conferință lângă orășelul de corturi pe care l-au numit Al Libertății. Am hotărât să instalăm corturi în fața casei lui Plahotniuc deoarece anume el stă astăzi în vârful piramidei acestei banditești și el a uzurpat toată puterea în stat și a căpărat toate instituțiile statului. Și tariful la energie electrică se formează inclusiv și din contul acestor intermediari în spatele cărora stă Plahătniuc. Cu o săptămână în urmă, ANRE a votat a, scumpirea barbară a prețurilor cărora nu o să putem să le facem față nimeni de noi. Oamenii au considerat de bună cuvință să uite de steagurile partinice, de ideile partinice și să iasă uniți de un scop comun. Protestatarii spun că vor sta în stradă atât timp cât va fi nevoie. va plăteam, spre exemplu, 200 de lei pentru lumină, acum vom fi nevoiți să plătim 300 și ceva. Mm -hmm. Da, salariile, tot aceleași rămân. Dacă sunt hoți, hoți întotdeauna trebuie să se împarte cu oamenii. Dacă, chiar dacă e furat în parte, de la unul sărac, pentru noi mai mult, la noi pe 1 metru pătrat sunt 7-8 oligari. Am încercat să aflăm astăzi poziția poliției vis-a-vis -vis de încăierarea de aseară, însă purtătorul de cuvânt al direcției Chișinău nu ne-a răspuns la telefon. Nici deputatul Vlad Plahotniuc nu ne-a răspuns la telefon.